În Evanghelia după Ioan, capitolul 4, cu versetul 48, scrie, Iisus i-a zis, dacă nu vedeți semne și minuni, cu nici un chip nu credeți. Gândurile și cadrele conceptuale care limitează oamenii, ele sunt spulberate la vederea semnelor și minunilor care depășesc capacitățile umane. Deși cuvântul lui Dumnezeu nu este în acord cu gândurile lor, ei totuși recunosc adevărul atunci când, datorită faptelor puterii lui Dumnezeu, ei înșiși experimentează asupra lor ceea ce li se părea absolut imposibil. Astfel, prin numeroasele fapte și minuni ale puterii lui descrise în Biblie, Dumnezeu ne dovedește că El este Dumnezeu cel viu, este Dumnezeu Creatorul. În Egipt, Moise a arătat puterea Dumnezeului viu lui Faraon și curtenilor săi cu ajutorul celor 10 pedepse. Ilie, el a coborât foc din cer și a adus ploaie după 3 ani de secetă. Și însă și Iisus a confirmat că El este Fiul lui Dumnezeu, arătând semne și minuni. Și apostolul Pavel, el vindeca boli, neputințe, el a alungat demoni și a înviat chiar morți în numele lui Iisus Hristos. Văzând semnele și minunile pe care numai Dumnezeu Creatorul le putea îndeplini, chiar și necredincioșii i-au recunoscut existența.